Salutare din nou! Facem astăzi iar un test pentru că ultimul m-a pus tare pe gânduri când am folosit un consumator, un fan care are și încălzire și ventilație, și de data asta vreau să folosesc un aspirator. Prezentările nu le mai fac. Bun, dăm drumul la test, vedem consumul în gol al invertorului. Nu este niciun consumator pe el. Mai avem aici un wattmetru. Bun, să-i dăm drumul. Dau drumul la aspirator pe treapta cea mai joasă. Bun. Pe el ne arată un consum de 125 de W. Wattmetrul ăsta arată 132 și celălalt pe DC, care ne arată și diferența de conversie, este 200, în jur de 200. Bun, și acum creștem să vedem. Ne vedem dacă putem să prindem amândouă wattmetre. Bun, la un consum de aproximativ 220 de W. Din baterii trage 300 aproape. Deci, nu e foarte bună conversia, dar e mai bine decât la fan. Mărim. Așa. Vedem ce avem aici, în jur de 360 de W, 370. DC-ul 427. Mărim acum 400, 500. Să zicem că pe aici este un consum constant pe o casă normală. Și să vedem. Așa. Aici arată un 530. Cu cât crește consumul, cu atât e rata de conversie mai bună. Așa. Care dintre astea două minte, nu știu să vă zic. Creștem un pic. Îl dăm la maxim. Aspiratorul. Ia să vedem ce avem aici. 875. Aici e diferență deja de 100 de W. Și aici 860. Timp să cred că totuși mai real este ăsta. Pentru că de aici ăsta îl depășește pe ăsta, ceea ce nu poate să fie normal. Uite aici. Bun, am alt consumator să încerc, dar arată totuși mai bine.